Știai că periajul dentar poate să îți distrugă dinții și gingiile? Poate părea surprinzător, dar periajul greșit poate face mai mult rău decât bine. Iată ce trebuie să știi. Periajul prea agresiv poate eroda smalțul dinților. Știm cu toții că periajul este esențial pentru un zâmbet sănătos, dar dacă aplici prea multă presiune, smalțul poate începe să se tocească. Acest lucru poate duce la sensibilitate dentară și poate lăsa dintele vulnerabil la carii și la alte probleme dentare. Gingii iritate și retracție gingivală? Periajul prea dur poate provoca inflamația și iritația gingiilor, iar pe termen lung poate duce la o retracție gingivală, o afecțiune care lasă rădăcina dinților expuse și mai sensibile. Dacă observi sângerări sau disconfort după periaj, este un semn că ceva nu e în regulă. Ce trebuie să faci? Periaj corect și regulat. Folosește o periuță cu per moi și nu apăsa prea tare. Periajul trebuie să fie delicat, dar eficient. De asemenea, nu uita de ața dentară și de vizitele regulate la dentist pentru a menține sănătatea orală în echilibru. Ai grijă cum te periezi. La clinicile LaserDent Medical îți oferim sfaturi personalizate pentru un periaj corect și o igienă dentară impecabilă.